Complexul Wellness Banfi Toplița vă pune la dispoziție un bazin acoperit de 400 metri pătrați, sală de fitness ultramodernă, saună uscată, umedă și sărată, jacuzzi și sală de masaj. Centrul vă așteaptă în fiecare zi de luni între orele 14 și 21, marți, vineri între orele 11-21, iar sâmbătă și duminica între orele 10 și 21. Prețul unui bilet valabil pentru 4 ore este de 10 lei pentru copii și pensionari și 20 de lei pentru adulți. Complexul Wellness Banfi Toplița, relaxare și confort, în drumul spre Pârtile de Schi și centrul de echitație. Telefon 0366 103 826.